Acesta este un instrument orchestră, are o varietate mare de registre. Există o mulțime de combinații extraordinare ale acestor registre pentru executarea celor mai complexe bucăți muzicale. Orga noastră e mai compactă și se potrivește perfect pentru această sală. Aici registrele au fost alese astfel încât orga să imită sunete pline și totodată variate. Orga este o ființă, pentru că respiră. Trebuie să simți vibrațiile ei speciale. Este mult mai mult decât un instrument. Iar a cânta la orgă este o vocație, un privilegiu, un vis. Primul instrument de așa fel a fost construit de grecul Ctesibios în anul 180 înainte de Hristos, care era o orgă hidraulică. Apoi, în secolul IX, arhitectul Antemios din Trales a construit o orgă termică. Aburul produs într-un cazan era dirijat prin țevi din piele la țevile instrumentului. Acestea vibrau sub acțiunea aburului. Aici însă nu se opresc invențiile pe marginea instrumentului magic și în anul 1935, americanul Lawrence Hammond din Chicago inventează orga electromagnetică. Este un instrument pe cât de mare, pe cât de considerat regele instrument sau regina instrumentelor, este un instrument care are nevoie de o atitudine deosebită, specială. Mă refer și la îngrijire, mă refer la mai multe aspecte. Este un organism viu. Edificiul sălii cu orgă din Chișinău a fost construit în anul 1901, sub conducerea inginerului Mihail Cecheru-Cuș. Edificiul se impune prin forme monumentale executate preponderent în stil clasic, îmbinate cu unele elemente de artă romantică. Până în anul 1974, clădirea a găzduit diverse instituții financiar-bancare, inclusiv Banca de Stat. La începutul anilor 70, un grup de intelectuali și-au pus așa un scop ca să aducă la Chișinău orgă, deci să fie instalată orga, deoarece cum așa un centru cultural, cum este Chișinăul, cu tradiții muzicale, nu avea orgă. Între anii 1975-1978, clădirea a fost reconstruită și a devenit o instituție cultural-artistică de prim rang. În anul 1978, la 16 septembrie, cu un concert festiv, unde au participat maestri consacrați ai Republicii Moldova, a fost inaugurată sala cu orgă ca instituție concertistică. Și, bineînțeles, a fost inaugurarea orgii. Prima organistă care a cântat la acest instrument a fost Svetlana Bodiul și Ana Strezeva. De fapt, ele au fost în anul acela absolvente ale Conservatorului Tchaikovsky din Moscova. Orga, montată în această sală superbă, e construită la firma Riger-Klos din orașul ceh Crnov și cuprinde circa 4.000 de tuburi cu lungimea de la 15 cm până la 5 metri și 50 de centimetri, în 56 de registre. Este o orgă electromecanică de dimensiuni medii.
foarte curioși de modul în care funcționează unica orgă din țară, ne-am adresat la persoana care de mulți ani este responsabilă de acest instrument. Aflând unele secrete din culise, ne-am dat seama că orga este o mașinărie la fel de complicată precum un computer. Suntem într-un loc foarte deosebit, care probabil nu fiecare om înțelege ce este cu toate tuburile astea, care sunt atât de multe și atât de variate, că numai dumneavoastră aveți acces la așa o informație. Spuneți-ne și nouă ce reprezintă toate tuburile astea și cum ele răsună și ce menire aveți dumneavoastră. Dacă să comparăm ceea ce vedem în față și ceea ce vedem aici, deci acolo vedem sunetul și interpretarea curată, deci ceea ce ne impresionează și ne alienă sufletele, aici noi facem tot posibil ca din punct de vedere tehnic și intonativ să fie plăcut pentru urechea spectatorului. Orga este un instrument muzical cu claviatură, în care sunetul este produs de aerul care vibrează la trecerea prin tuburi. Orga are un statut aparte, ea este cunoscută mai ales ca instrument de cult, fiind întâlnită în general în bisericile catolice sau protestante. Orgi există însă și în săli de concerte sau, mai rar, în case particulare. Elementele esențiale ale unei orgi sunt claviatura, una singură pentru orgi mici sau mai multe suprapuse pentru cele mari, mecanica, un sistem de pârghii care, la apăsarea degetului pe clapă, deschide ventilul care alimentează tuburile corespunzătoare cu aer. Tuburile sunt de fapt fluiere, tip labial, de diferite dimensiuni, în funcție de înălțimea sunetului pe care trebuie să-l producă. Forma și caracteristicile constructive le dau timbre sonore diferite. Tuburile mai pot fi și cu ancii, tip lingual, caz în care sunetul este produs prin vibrația acestora. Pedalierul este echivalentul unei claviaturi, la care organistul cântă cu picioarele. Ne aflăm în interiorul instrumentului, de unde sunetul se produce și împreună cu domnul Romașco vom afla cum se lucrează aici și care este procedura de reglare a sunetului. Iată așa o formă de tubușoare, deci aici este ceea ce am vrut, registru cu ance și iată această limbușoară vibrează când suflă aerul și prin intermediul acestei vibrații se produce sunetul unde este deci din partea aceasta care dă o sunare mai puternică. Aici avem o limbușoară unde se face intonarea registrului. Dar aceasta este o limbușoară pe care noi acordăm acest tubușor. Puteți să... Orga, știți, o compar cu un suflet omenesc, pe care tot timpul, nu numai că o vedem, dar și să și dinăuntru, sufletul lui, tot timpul noi, ce o doare, cum, adeseori, știți, poate ceva absurd, dar pentru noi așa, discutăm, aceea, facem, cum mai bine, iată așa, așa, vedem că e bine, deci numai așa, cu așa atitudine putem să comunicăm, să mânuim acest instrument. Orga mai este declarată și regina tuturor instrumentelor muzicale, iar la un așa instrument trebuie să cânte un profesionist pe măsură, care este și unica organistă din Republica Moldova. Am absolvit școala muzicală Coca din Chișinău la două specialități, teoria muzicii și pianul. Apoi am studiat teoria muzicii la Conservatorul din Moscova, dar și orga, în clasă profesorului Reisman. M-a atras acest instrument neobișnuit. Faptul că studiasem pianul m-a ajutat să studiez și aici două specialități, teoria muzicii și orga, pe care l-am practicat întreaga mea viață.
Pe parcursul anilor, la Sala cu orgă din Chișinău au activat ca organiști permanenți Svetlana Bodul, stabilită actualmente în Malta, Olga Babagian, stabilită în România, și Marina Zagorski, care se află acum în Germania. De la inaugurarea sălii până în prezent, evoluează organista Ana Strezeva, maestru în artă, care realizează programe tematice, susține numeroase recitaluri solo și concerte cu orchestre, coruri, diverse ansambluri, acompaniază soliști vocali și instrumentali. Când eram studente la Moscova, am cântat la urci franțuzești, germane, japoneze, la instrumente mai noi și mai vechi. După absolvire, m-am întors la Chișinău. În același an s-a deschis această sală minunată cu orgă, la care am cântat în tot acest răstimp. La conservator exista un orar. Fiecăruia dintre noi îi se repartizau 2 ore pentru a exersa la orgă. Se întâmpla că cineva să lipsească de la ore din anumite motive, iar niște entuziaști al de mine, care își petreceau toată ziua la conservator, abia așteptam să folosim acest timp pentru a cânta la orgă. Uneori exersam câte 8 ore pe zi, dacă aveam această posibilitate. Îmi plăcea foarte mult orga. De la vârsta de 3 ani, Ana Strezeva cântă la pian cu notele în față, iar la 9 deja transpunea partiturile corale din spectacolele operei dirijate de tatăl său, cântându-le la același pian la care își va petrece întreaga copilărie. Ascultând cum răsună muzica și privind cum se îmbină într-un tot întreg instrumentul și organista, înțeleg imediat că mă aflu în fața unui om pasionat, a unui artist, care trăiește într-un fel special, atașat pentru totdeauna instrumentului acestuia fabulos, despre care vorbește cu dragoste și cu respect. Orga a fost instalată acum 30 de ani. E fabricată la firma Rieger Cross din Cehoslovacia. Meșterii și-au dat toată străduința și au muncit la montarea ei cu mare drag. Am cântat la mai multe orgi produse la această firmă și pot spune cu siguranță că orga noastră e una dintre cele mai bune. Orgi asemănătoare mai sunt în Galerie de Artă din Vilnius și în Sala Mare a Conservatorului din Moscova, dar acelea nu sunt atât de bune. Orga noastră e universală, poți cânta la ea orice gen de muzică, putem interpreta orice, bucăți din Bach, dar și piese romantice sau moderne. Registrele sunt poziționate astfel încât putem interpreta orice piesă. Când plecăm în turnee, ni se expediază schemele orgilor și atunci îmi este clar că voi interpreta numai muzică veche, pe când orga noastră are toate dispozitivele necesare pentru a interpreta muzică romantică, crescendo. Aici putem adăuga registre. Dacă apeși această pedală, poți face sunetul mai tare sau mai încet. Există 4 combinații arbitrare pe care le folosim pentru diferite efecte. Practic, la acest instrument poți interpreta orice. Specialiștii susțin că orga din Chișinău nu are asemănare cu cele din bisericile catolice. Majoritatea oaspeților din străinătate care au avut ocazia să viziteze această instituție de cultură și să evolueze pe scena ei rămân încântați, susținând că Sala cu orgă din Chișinău este una dintre cele mai frumoase săli de concerte din Europa, poate chiar din întreaga lume. Incontestabil, Sala cu orgă din Chișinău este o veritabilă bijuterie și constituie mândria poporului și a țării noastre.